Salutare YouTube și cei care mă urmăresc. Dacă cumva mă urmăriți sau vedeți cumva videoclipul acesta. Eu mă numesc Măț Murdar și vreau să dedic canalul acesta pentru jocuri, pentru mai multe chestii, cum ar fi timelapse la făcut origami, poate un video despre cum poate o să fac un video pe afară pe undeva cu bicicleta sau ceva. Acum sunt prea mic. Am 13 abonați. Ce-s eu acum? Deci un grăunte. O să mai mic decât un grăunte. E aproape un atom. Dar cu timpul se poate rezolva. Poți deveni un grăunte. Hai să începem cu povestea numelui acesta, Măț Murdar. Am ceva timp de când am creat canalul acesta și ideea despre numele ăsta mi-a venit de la un motan pe care l-am avut eu înainte, care venea tot timpul murdar de afară. Și eu îi spuneam, Măț Murdar, îi spuneam. Și de acolo mi-a venit mie ideea să pun numele la canalul ăsta, Măț Murdar. Foarte creativ nume. Măț Murdar. După cum vedeți, nu prea sunt vorbăreț. Sunt un introvert, cum ziceți voi. Așa că ce fel de jocuri o să jucăm? Ați auzit cumva de termenul gacha? Poate ați auzit de termenul ăsta. Poate acum jucați un joc. O să facem foarte multe videoclipuri despre jocurile astea. Plus, am și multe jocuri care vreau să le joc, care nu sunt online. De exemplu, vreau să mă joc Final Fantasy 7 Rebirth. Vreau să văd Dar prima dată vreau să joc doar jocul ăsta. O să văd pe urmă ce jocuri o să mai joc. Și să mai spun altceva. Habar nu am ce să mai spun. Deci, dacă vedeți cumva acest videoclip vine printr-o minune, dar, știi? Sper că auziți cum vorbesc eu cu accentul ăsta. Da, sunt din Moldova, adică din Moldova, din regiunea Moldovei. Și asta sper să vedeți videoclipul acesta și dacă vedeți cumva, puteți să vă abonați și să dați un like. Sau puteți scrie un comentariu despre ceva acolo.
Sau, dacă nu vă place de mine, poate dați un comentariu despre mățul ăsta cum vă place. Sau puteți da un like dacă vă place mățul ăsta galben. Hai, du-te, hai. Așa că nu mai țin videoclipul ăsta, nu fac de 7 ani lungime. Așa că ce pot să vă spun decât vă mulțumesc că ați văzut videoclipul acesta. Cei care cumva ați văzut videoclipul și ați dat de canalul meu și să aveți o zi frumoasă și să vă abonați. Pa!